Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac citirea generală pentru următoarele 7 zile. Să vedem ce noutăți ne mai apar. Despre 7 voiam să vă vorbesc puțin, pentru că el are vari înțelesuri în ezoterism, dar numerologic se compune din 2 plus 5, 1 plus 6, 4 plus 3. Și dacă ne uităm în tarot, 2 și 5 sunt înalta preoteasă și înaltul preot, spiritualitatea și credința noastră, 4 și 3 sunt împărăteasa și împăratul, altă echipă, sau energia feminină și energia masculină, și 1 și 6 sunt magicianul, intenția omului de a veni la întrupare și apoi de a trăi cu alegerea aceasta și de a naviga prin viață. Iar în cartea lui Richard Rudd, 25 este iubirea universală, dar care în aceste momente de noi practic este experimentată prin durere universală, colectivă. Este durerea ce ne înconjoară și ce m-a făcut să vă spun asta este faptul că mă tot plimb prin casă de ceva timp. Ardeam de nerăbdare să mă pot așeza la birou, dar era și o chestie care cumva mă oprea. M-am tot învârtit, am curățat spațiul cu salvie și cu Palo Santo pentru că am rămas fără tămâie din aceea bună. Am folosit uleiuri esențiale să mă simt mai bine. Am făcut niște curățări cu sare. Tot simțeam așa cumva ca o apăsare, nu știu. Voiam să vin aici, dar parcă nu voiam să mă mai conectez la durerea din câmpul colectiv. Sper să mă pot explica, adică voiam să mă conectez la iubire, la bine, și pentru mine ca om este foarte important în viață să știu că cei din jur sunt bine, că oamenii sunt bine, iubesc umanitatea. Știu că fiecare pădure are uscăciuni, dar cu toate astea înțeleg că fiecare dintre noi este scânteia divină. Adică nu este nimic permis sau nu există nimic fără scânteia divină. Viața este divinitatea însăși. Și atunci, da, am zis că poate vă ajută 25 să știți ce înseamnă și numărul 7. Să vedem ce ne arată în relații, planul material, emoțional, spiritual. Plus că am fost astăzi prin oraș și la fel mă uitam la oameni. Erau așa triști, apăsați. Am mai spus într-un clip anterior că dacă vreau să descoper ceva sau să descarc vreo informație din eter, o fac mergând pe stradă. Așa contemplez cel mai bine, fiind atentă la ce se întâmplă. Și oamenii s-au deconectat de la bucuria de a trăi. Da, să vedem. Pentru următoarele 7 zile vă găsiți bucuria, iubirea universală, iubirea de tot ce există, dincolo de ce ne spune doar mintea, doar ego-ul. Oh, ce frumos! Curcubeul și speranța. Numărul 6, iată. Sunteți magicienii propriei voastre vieți și aveți o alegere de făcut între minte și rațiune, pentru că despre asta vorbește cartea Îndrăgostiții. Și finalul, concluzia la care ajunge nebunul în tarot este că are nevoie de ambele, pentru că minte fără suflet nu se poate, suflet fără minte nu se poate. Și aici avem niște inițiale, iată, le vedeți voi mai bine, și numărul 9 și numărul 2, 11, din nou, un liber arbitru. Și dacă cumva vă gândiți că viața v-a fost așa sub o formă sau alta predestinată și nu aveți liber arbitru, aveți în permanență la îndemână măcar decizia.
măcar decizia, măcar alegerea. Să nu uitați asta. 9 este o închidere de ciclu care are legătură cu o karmă, poate fi, dar și cu o lecție importantă din viața voastră care urmează să vină. Iată, este pe drum, este bine, este ok. O revenire a cuiva poate fi aici, dar nu neapărat. Nu neapărat. Abundență. Cochilie. 25. Da, știu. Și eu sunt uimită. Deci abundența vine din iubirea universală, din iertare, din înălțare, din înțelepciune. Din asta așa pe o bancă, din aceea de lemn uscată undeva și a contempla. Am uitat așa îndelung la oameni și la a mă gândi la viața mea și cum toate s-au așezat în ea, pentru ca eu să-mi pun întrebarea, stând pe banca uscată, de ce? Și apoi vor veni și răspunsurile, 2 și 5. 7. Abundență. Speranța că poate exista binele aici. Și da, poate. Da, poate. 6 este cifra omului. Spiritele naturii, elfi, zâne și formațiuni stâncoase, să le spunem. Apa, iată, din iubire, iubirea universală. Iubirea este una cu totul. De asemenea, vedeți că aveți nevoie de natură, să ieșiți în natură, să vă reconectați la câmpul electromagnetic al planului terestru, al Pământului și să vă uitați la ce spun frunzele, pomii, florile, pentru că au un limbaj. Grăiesc și grăiesc înalt, grăiesc înțelept. Și să vă aduceți aminte cine sunteți. Cultură, armonie și credințele noastre. Reziliența este și ea cumva o stare de acceptare, de liniște interioară și aici avem ursul, care este și un simbol al puterii. Aici mai poate fi o provocare, poate la locul de muncă sau în ceea ce ține de planul financiar, de o luptă a voastră cu cineva, culoarea albastru, de a nu putea discuta despre asta și de a avea un blocaj emoțional sau de a ne fi teamă. Sper să depășiți temerea. Binecuvântarea săptămânii, relația sau faptul că poate vă liniștiți în relație, vă simțiți voi bine în relații de tot felul, iată, poate fi la serviciu sau în relația cu voi înșivă în natură, în relația cu banii sau în relația la care vă gândiți și pentru care aveți o speranță. Noiembrie, incredibil, Scorpionul și Săgetătorul, Pluto și Jupiter, de fapt, la început de lună iunie vom avea o conjuncție puternică între nodul nord și Jupiter, care ne vorbește despre un ajutor divin, un foarte mare imbold, avânt sau, să fie o amuzantă, șut în fund, pe care ni-l dă energia să ne ducem către ceea ce ne este potrivit, nu către ceea ce vrem. Și aici am spus că avem Scorpionul și Săgetătorul și în opoziție Taurul și Gemenii. Axa materială și axa cunoașterii. Axa materială din perspectivă de plan fizic și axa cunoașterii. Că s-ar putea ca lucrurile pe care noi ni le dorim să nu mai fie bune pentru noi la nivel de relații și că este timpul să mergem mai departe, să ne extindem, să ne reconectăm la cine suntem, pentru că s-a pierdut esența și iubirea și bucuria de a trăi aici, fiind prinși foarte mult în cochilia noastră, în ideea noastră, în viața noastră, în bucățica noastră de poveste. Să vedem.
La nivel de relații avem 2 de cupe, avem puterea, avem 10 de bâte și avem regele de spade. Vedeți, teama de a vorbi, teama de a discuta, o eliberare, încrederea că se poate mai bine de atât, puterea interioară de a vă calma gândurile, pentru că la noi gândurile sunt ceea ce ne împiedică, practic, să trăim viața frumoasă și armonioasă pe care o dorim. Și nu avem 2 de cupe, avem 4 de cupe. Și nemulțumirea. Nemulțumirea. Nu sunt mulțumit și am o stare interioară agitată și acest lucru mă epuizează, mă consumă pe interior. Și aici avem un personaj, posibil persoana voastră de interes sau cea la care v-ați gândit, care este detașată emoțional în acest moment de voi. Și cu 4 de cupe aici, energia spune că nu este într-o zonă sentimentală în această perioadă, pentru că are o povară de dus sau pentru că a avut de internalizat, de acceptat o trăire sau pentru că pur și simplu s-a regăsit neputincios sau neputincioasă sau are în viața sa un cadru, un context de depășit sau care îi împiedică cumva starea de bine. Puterea interioară aici, puterea însăși vine prin arhetipul leului și spune voința ta este mai presus de toate. Însă s-ar putea să te încăpățânezi, ai rămas fixat într-o oarecare măsură cu gândul către cineva care acum nu este disponibil și porți o povară, porți niște bolovani în spate, fără să-ți fi spus nimeni să o faci. Și asta este alegerea ta. Da, te motivează speranța, dar în egală măsură ești și foarte deconectat de la cine ești sau de la ce însemni în acest moment pentru persoana asta. Poate persoana asta este deja într-o altă căsătorie. Aici avem în față un munte, un scorpion. Persoana aceasta ți-a cauzat ție o traumă pentru că are și ea o traumă. Prin efectul de oglindă v-ați regăsit și v-ați atras. Și voi folosi astăzi tarotul legea atracției ca să vedem care este dinamica pe lângă acesta. Și atunci, puterea ta nu stă în această relație de iubire, puterea ta stă în mai mult de atât. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți persoane singure, v-ați detașa cumva emoțional de sufletul vostru, mentalizați iubirea și nu e bine ce faceți, pentru că fie sunteți de părere că oricum oamenii s-au schimbat atât de mult încât nu mai găsiți oameni potriviți în lume alături de care să întemeiați o relație și v-ați cam pierdut speranța și sunteți așa într-un mic univers al vostru din care nu vreți să ieșiți, fie aveți o traumă anterioară lăsată acolo de cineva și cumva o păstrați prezentă în viața voastră, deși aici văd că, într-adevăr, unii s-ar putea să vă îndreptați către viitor mai plin de speranță, mai plin de pasiune și de dorința de a trăi. Dacă sunteți într-un cuplu stabil, pentru că am și ascultători în această situație, duceți o luptă pentru putere aici, pentru o ideologie cu cineva care vă respinge credința, vă respinge ideea, vă respinge părerea. Și acest lucru vă deranjează într-o oarecare măsură, însă există cale de soluționare aici prin determinare, dar printr-o determinare oarecum empatică. Aici este cineva care contemplează, exact cum vă spuneam, pe o băncuță uscată la poartă, care trebuie să-și recapete bucuria. Este o stare care totuși avansează. Sunteți într-un punct în care veți găsi o soluție, da? Pentru că 9 de bâte, rănile sunt aici, port experiența, facem parte dintr-un cuplu, ne acceptăm așa cum suntem și mergem mai departe cu consimțământul amândorura. Iar pentru alții dintre voi aici, văd că s-ar putea să vă fi îndrăgostit de o persoană, dar care este cumva diferită de voi la nivel de statut social sau aveți ceva impedimente de natură legislativă, legală în acest moment care nu vă dau pace și nu vă permit apropierea de această persoană. Să vedem. Pentru lumea avem fixasul de bâte, ia uitați. Fixasul de bâte.
Ce interesant cum se leagă. Vedeți aici, omul acesta își repară opincile, cizmele, are asul de bâte aici, a trecut prin multe, dar și le repară și merge mai departe. Deci pentru toate situațiile pe care le-am enumerat anterior veți găsi o soluție. Chiar și dacă nu sunteți cu persoana la care vă gândiți voi, fie voi depășiți această stare și vă liniștiți singuri, fie persoana aceasta urmează o cale care în acest moment este în solitudine, este pentru sine. Aici mai poate fi și foarte multă pasiune care nu se poate manifesta în planul fizic, pentru că nu am deloc elemente de monede, o voință foarte, foarte mare de a vă vedea și practic rămâne totul așa la nivel de convorbire, de mentalizare, de cuvânt, pentru că posibil unii să fiți la distanță de ceilalți. Aici avem 2 de spade, cineva se protejează și contemplează, după cum am spus, își protejează inima. Este o traumă, este o rană, dar este și un moment în care voi sau persoana la care vă gândiți acum vă protejați, exact cum spuneam, uite-l și pe 9 de bâte, da? Își poartă rănile, cineva se protejează. Dacă ați ieșit dintr-o relație, fie cineva se protejează de voi, fie cineva se protejează pur și simplu. Nu de voi, ci voi doar le-ați reflectat cumva trauma care s-a reactivat acolo, ceva din viața lor de dinainte. Sau pur și simplu v-ați certat, nu le-a convenit și ei în acest moment sunt în izolare. Este o carte cumva a izolării și nouă, este tot o stare a izolării. Vedeți, și tot elementul picior este aici. Am de gând să fac un pas înainte, dar încă nu. Mă gândesc foarte bine la ce am de făcut. Dacă sunteți într-un cuplu aici, unul dintre voi este mai șifonat pentru că îl rănește părerea celuilalt. Indiferent că vorbiți despre ce listă de cumpărături să faceți sau mai știu eu ce aveți acolo în casă, în discuție. Deci ceva nu se echilibrează. Dacă sunteți separați, cineva se protejează sau nu vă dă de veste pentru că este într-o stare de contemplare. Are o nevoie de a se reconecta, are o speranță în legătură cu ceva, dar emoțional conectat neapărat la voi în acest moment, s-ar putea să nu fie, iar pentru alții dintre voi cineva contemplează și este într-o stare de dor, are capacitatea de a trece peste rănile anterioare. Este doar o chestiune de decizie, să vedem unde duc cărțile. Pentru regele de spade avem 9 de cupe. Către dorință, către o dorință. Fie voi sau persoana la care vă gândiți, aveți o dorință de împlinire sau acest rege de spade este un pic egoist, este doar pentru sine, se vede doar pe sine în acest moment. Și cu 4 de cupe, da, se cam vede pe sine, își cam protejează sentimentele de voi sau poate voi ar trebui să vă protejați puțin sentimentele și să vă alocați un pic de timp doar vouă. 4 de cupe. Sau dacă sunteți căsătoriți în relație, cineva vă poate acuza că sunteți egoiști. 4 de bâte. Relația, stabilitatea. Este o stare de împlinire, da. Unii dintre voi vreți neapărat să faceți ceva și partenerul vostru nu este în totalitate de acord. Pentru alții dintre voi, țineți cu dinții, vreți manifestarea unei relații, așa cum a fost ea anterior, dar acest lucru nu se mai poate dacă se reconectează relația, dacă se rea relația, va veni cu înțelepciune, aveți de depășit niște lecții, aveți de lăsat jos garda, de îndepărtat ego-ul. Pentru alții dintre voi, pentru cei care sunteți singuri, da, puteți să intrați într-o relație cu cineva și cunoaște pe cineva, dar cărați după voi relația anterioară, în sensul că experiențele voastre de viață de până acum, credința voastră este cea care vă ghidează drumul și apoi trebuie să o curățați pentru că aici vă protejați, nu permiteți în câmp fluxul energetic. Iar unii dintre voi s-ar putea să fie manifestat în viața voastră pe cineva care vă agasează așa și voi nu doriți acest lucru, voi să fiți cei care respingeți pe cineva.
Și aici avem 6 de spade, o soluție. 6 de spade vine cu ajutor. Fie trebuie să cereți ajutor, dar ajutorul acesta să fie din înalt, de la sufletul vostru, și să căutați exact soluția, pentru că s-ar putea să vreți totuși o soluție, dar în urma voastră să fi rămas 5-ul de spade, care ne vorbește despre traumă, ceartă, cuvinte spuse fără rost sau cu rost, dar care au lăsat răni și urme adânci și atunci trebuie vindecare acolo. Fie vă îndreptați rapid către ceva și susțineți un compromis, compromisul fiind cu sufletul vostru care, și cu mintea voastră, care vă tot împinge să mergeți înainte în credința voastră proprie, și vă îndreptați către 7 de spade, care spune autosabotaj. Deci cumva energia aici vă susține, dar pe voi să vă limpeziți mintea. Și 10 de bâte, pentru că este un capăt de drum aici, adică o schimbare clară apare. De la 10 de bâte s-a întors înapoi spre asul de bâte. 3 de cupe. Iată că cineva își poate recăpăta bucuria. Deci voi vă puteți recăpăta bucuria, puteți fi bucuroși. Cu 6-le acesta de spade veți găsi o soluție. Pentru cei care sunteți într-o relație, găsiți numitorul comun, găsiți teritoriul comun prin care să vă aliniați cu persoana voastră dragă. Pentru cei care sunteți separați, din nou, voi doi, așa cum ați fost înainte, vă învârtiți în cerc și este nevoie de o elevare, este nevoie de un pic de ajutor aici, să cereți ajutorul cuiva sau cineva vă poate sfătui cum anume să faceți, sau mai implică o a treia persoană aici, care poate fi trio amoros într-adevăr, dar implică practic acceptarea voastră și iertarea voastră în legătură cu această persoană, nu a trioului neapărat, și atunci, odată ce ați spus da, să mergeți mai departe, sau implică o a treia persoană în sensul că puteți primi ajutor din exterior, de la familie, de la cine doriți voi. Dar 4 de bâte, cu 6 de spade și cu 3 de cupe aici spun că există speranță, atâta vreme cât voi vă reamintiți și ce a fost în trecut acolo. Pentru că noi ne facem singuri cu mâna noastră lucrurile. Ia să vedem ce ne spune 2 de spade aici. 2 de spade, 2 de spade. Vă protejați. Și voi și persoana aceasta vă protejați, contemplați. Nici voi, nici ei nu sunteți siguri. La nivel de subconștient, așa, adevărul adevărat că vreți să vă conectați sau să vă reconectați înapoi cu cineva. Asul de cupe. Nu sunteți siguri de iubire. Fie de iubirea lor, fie de iubirea voastră. Potențial de iubire aici există, dar din nou, uitați, asul de cupe, 3 de cupe, ne duc în 4 de cupe. Există nemulțumire și atunci trebuie să vedeți ce v-a nemulțumit dacă ați ajuns în punctul în care sunteți. Aici, pentru cei care sunteți căsătoriți, dacă aveți acum discuții, certuri, ce frumos! Uitați, măi, oameni buni! Și ciclul de 9 și justiția. Trebuie să fim buni toți. Așa, dacă există nemulțumire acolo, trebuie să încercați să găsiți o soluție, să fie egalitate pentru toată lumea sau cumva, prin pasiune, prin suflet, prin spirit, să vă aliniați la baza relației voastre, la motivul real pentru care sunteți acolo în relație, pentru că acel lucru va veni ca o revelație și vă ajută, iar pentru cei care sunteți singuri, să înțelegeți care vă este bucuria în viață, pentru că vă protejați să nu fiți răniți și acest lucru, protecția aceasta pe care vă puneți singuri mental, vă duce în 4 de cupe, în nemulțumire cumva sau în a atrage oameni nemulțumiți lângă voi, pentru că în esență voi sunteți oglinda. 9 de cupe cu 4 de spade. Din 2 de spade trebuie ajuns în 4 de spade, în liniște, în contemplarea minții. Da, pentru stabilitatea voastră. Acum există speranță, dar trebuie să vă odihniți, să vă calmați puțin 4 de bâte și să găsiți o soluție, să vindecați, să calmați apele din mintea voastră. Iar eremitul găsește răspunsurile singur. Unii dintre voi aveți așa o teamă de a fi singur, vă pasă și știu că poate îmi scrieți în comentarii că nu este ușoară singurătatea.
Nu vă contrazic, dar din a fi mulțumit cu cine ești și din a înțelege că singurătatea nu este o povară, este o binecuvântare pentru că ai ocazia și o șansă să te cunoști mai bine. Regina de cupe, iubire. Regina de cupe este intuitivă, este important să vă conectați la intuiția voastră și să vedeți pe cine protejați de fapt aici. Unii dintre voi s-ar putea să găsiți scuze partenerului în momentele voastre de dor maxim și apoi să vă întoarceți la realitate și să spuneți, dar nu, că nu mi mai trebuie. Iar alții dintre voi veți găsi în voi puterea să lăsați iubirea să iasă la suprafață și acest lucru va avea un impact foarte bun asupra relației voastre. Căței, să mă văd cu niște prieteni. Ei, iată cum această întâlnire cu niște prieteni poate fi fix această șansă de a primi un sfat obiectiv sau de a primi niște informații sau această bucurie cumva vă schimbă starea și puteți manifesta mai ușor lucrurile pe care vi le doriți. Însă săptămâna viitoare pare a fi una de contemplare sau o săptămână în care să doriți să vă protejați emoțional. Ochiul, abilități extrasenzoriale, încredeți-vă în intuiția voastră, exact ce spuneam cu Regina de cupe, să fiți atenți la motivele reale pentru care sunteți în situațiile în care sunteți. Și un scaun care este ocupat, cineva nou intră în viața ta, cineva nou poate fi o persoană din trecutul vostru, dar care acum vine schimbată, cineva nou poate fi realmente cineva nou, sau aici suspiciunile acestea sau lucrurile care v-au încurcat pe voi aici, să fi fost din cauza că voi ați avut bănuieli sau treburi de genul acesta și să vă clarificați puțin percepția, pentru că s-ar putea să vă fi înșelat. Și mai vreau pentru 4 de cupe să văd ce vă provoacă nemulțumire de fapt. Mi-a apărut ofițerul, fie voi, fie ei erați foarte mândri sau sunteți foarte mândri. Unul cam executa, celălalt conducea și atunci nu era cumva egalitate. Fie petreceați foarte puțin timp împreună, fie serviciul sau lipsa sa. Fie cineva nou care are o funcție importantă vine către voi, fie chestiuni legale. Am vorbit mai devreme despre chestiuni legale. Și ce ne mai spune 4 de cupe aici? Călătoria. Probabil că acest lucru înseamnă deconectare de la relația voastră oficială. Deci 4 acela de cupe spune ai plecat și ne-am deconectat. Sau dacă sunteți căsătoriți, persoana voastră dragă, soțul, soția, face foarte multe drumuri în afara casei și acest lucru vă deranjează. Dacă sunteți singuri, atunci poate aveți vreun serviciu din acesta care vă tot trimite pe drumuri și nu știți cum ați putea ajunge la stabilitate, sau aveți o credință foarte veche, foarte tradițională despre lucruri și trebuie să vă relaxați puțin, să vă lăsați așa spiritul să vă ducă către spontaneitate, iar pentru cei care sunteți separați, cumva tot așa, aveți o credință anume, aveți o idee, v-ați chitit pe o idee și acest lucru vă poartă, vă blochează energia. Sau poate persoana voastră dragă chiar face niște drumuri sau nu vă poate spune în acest secret, în acest moment, ce face, pentru că are un serviciu sau un rol care este de așa natură. Sau poate aveți de-a face aici cu cineva care conduce foarte mult sau care are un rol să conducă ceva și este foarte ocupat și acest lucru vă deranjează. Voi știți mai bine. Să vedem pe planul material ce apare. Pe planul material, pentru cei care sunteți angajați, da? Ce se întâmplă în viața voastră emoțională vă
reflectă și activitatea profesională, vă afectează cumva și acolo. Pentru cei care sunteți angajați, aveți o durere și respingeți cumva, sunteți într-o stare de saturație, vreți mai mult și posibil să nu vi se ofere, pentru că avem aici 3 de monede, sau să fiți într-un colectiv care în acest moment vă respinge cumva, nu vă acceptă. Poate aveți un serviciu nou care vă face plăcere și cu toate acestea nu vă place colectivul, să spunem așa. Pentru alții dintre voi, văd că aveți o discuție care v-a provocat o durere cu cineva la locul de muncă despre nemulțumirea voastră și așteptați un răspuns în această privință. Iar pentru alții dintre voi, după atâta amar de vreme, primiți niște lucruri bune, primiți o avansare sau primiți ceva în plus. Pentru cei care sunteți aici în construcție cu o casă, se pare că lucrurile nu avansează atât de mult pe cât v-ați dori voi, pentru că realmente văd planuri proiectate. Deci aveți o nemulțumire în planul financiar și puteți să știți să cereți ajutorul cuiva pentru că îl veți primi. 3 de monede spune lucrăm în echipă, regina de cupe aici este o energie care ajută, empatică și puteți cere ajutorul fie financiar, fie la locul de muncă, fie pur și simplu în această zonă cuiva ca să vă ajute pentru că primiți ajutorul. 6 de cupe. Da, așteptați un răspuns pentru o cerere pe care ați făcut-o acum ceva timp. Pentru alții dintre voi, după cum spuneam, starea emoțională vă influențează și locul de muncă, iar alții dintre voi vreți să reveniți la un loc de muncă și așteptați răspunsul sau vreți să începeți un loc de muncă care vă place foarte mult și vi se pare așa foarte potrivit. 5 cupe. Aveți clar aici o durere, o nemulțumire, da? Aveți o nemulțumire, aveți o piedică aici pe plan financiar, dar puteți cere ajutorul cuiva, unui prieten drag din cercul vostru intim de prieteni, din copilărie. Sau poate un prieten foarte drag din copilărie vă cere acum ajutorul și voi puteți să le oferiți o șansă și judecata. Sau poate aici aveți un proces pentru cineva drag pe care așteptați să îl încheiați. Este un proces de foarte multă vreme aici în discuție și veți avea nevoie de ajutor pentru a-l finaliza. Alții dintre voi cred că aveți o idilă cu cineva de la locul de muncă pentru care sperați la mai bine, iar alții dintre voi, după cum spuneam, ați tot făcut cereri unui superior și acum așteptați răspunsul, dar în funcție de acest răspuns veți lua și hotărârea. Plec sau mai stau. Iar pe plan emoțional avem 2 de cupe, pentru că tot l-am văzut mai devreme, steaua și 5 de spade, pentru că am vorbit despre el, și 7 de băte. Pe plan emoțional v-ați săturat de luptă și de traumă, v-a lăsat așa, v-a zdruncinat povestea aceasta și unii dintre voi vreți vindecare, vreți să mergeți pe drumul vostru și o puteți face. Fie aveți în față, cum v-a ieșit aici, o persoană nouă, da? Aveți în față o persoană nouă, nu știm cine este, nu știm ce naționalitate este, pare a nu fi în graficul idealului vostru, fie faptul că încă nu sunteți cu persoana la care vă gândiți voi, vă termină psihic, vă creează așa stări depresive. Și plouă și de câteva ore bune și știți când plouă cum se simte omul, mai apăsat de grijă așa. 5 de spade, acesta este o ceartă noastră cu noi înșine și o nevoie de a ne apăra de lume și de a pleca în lumea largă așa, de a lăsa totul în urmă. Indiferent de decizia pe care o luați, aici aveți 2 de cupe.
Unii dintre voi nu înțelegeți de ce nu sunteți cu persoana aceasta, dar aici vă spun că au fost conflicte, au fost cuvinte spuse, multe, poate nu urâte, dar vorbele care s-au spus au creat această ripostă, această poziție de putere a cuiva, această dorință de a se proteja, de a lupta. Iar alții dintre voi depășiți acest conflict, veți lăsa de la voi sau persoana la care vă gândiți voi lasă de la sine, pentru că știe că voi sunteți alesul și pentru că vă iubesc. Pentru 5 de spade, ce avem aici? 6 de bâte. Cu cât vă calmați mai repede mintea și cu cât nu insistați mai tare în direcția pe care voi dori să mergeți acum, cu atât veți avea mai repede succes. Șapte de bâte are 2 de monede. 2 de monede înseamnă că știu că pot avea ceva cu această persoană sau știu că pot realiza ceva care să mă facă să mă simt mai bine și mă gândesc foarte bine acum la modalitatea prin care o pot face. Deci este un fel de planificare, dar cu certitudinea că pot obține ce-mi doresc. Astfel încât, dacă voi în sinea voastră simțiți și intuiția voastră vă vorbește, pentru că avem aici să vă ascultați intuiția, faceți lucrurile pe care vi le spune intuiția. Intuiția este acea voce interioară care atunci când grăiește vă face să vă simțiți ciudat, vă creează disconfort. Altfel este rațiunea și rațiunea nu vă face să vă simțiți ciudat. Pajul de bâte. Pajul de bâte și are doar o bâtă aici, este și asul de bâte de acolo. Fie implică o chestiune legată de copii aici, iar persoana la care vă gândiți voi acum analizează cum să fie și cu voi, cum să își ducă și la bun sfârșit responsabilitățile pe care le are. Este un scenariu. Sau fie este o persoană imatură și atunci se gândește cum să se așeze, cum să facă, cum să vă mulțumească, da? Dar este o energie pasională, este o chemare aici care duce către doiul de cupe. Este o idee în mintea lor, dar nu numai în mintea lor, în sufletul lor, în ei înșiși. Este o idee. Și voi și ei vă gândiți cumva la același lucru, marea majoritate a voastră, dar sunt și niște impedimente aici, da? Cu șaptele acela de bâte. Și steaua clarifică pe 2 de cupe. Voi știți că este ceva în aer acolo, ei știu că este ceva în aer, dar între a ști și a se întâmpla există un drum. Și drumul acesta trece prin multe lucruri. Iată, cineva nu poate renunța la ceea ce are în acest moment pentru voi sau energia voastră este prea închisă, prea țintită către ceva anume și nu se poate manifesta această flacără aici a dorinței. Pajul de spade. Implică copii aici discuția, iar la nivel emoțional, cred că niște mesaje sau citirea unor mesaje vă vor ajuta să luați o hotărâre de aici, către viitorul vostru. Alții dintre voi, pe plan spiritual, așa, trebuie să renunțați la convingerile vechi. Pentru evoluție spirituală trebuie să cam uităm de tot ce știm deja și să fim foarte selectivi cu informația pe care o primim, pentru că este multă informație pe internet alterată. Talismanele. Aici avem un talisman care vorbește fix despre copii, iubirea dintre un părinte și un copil, mamă și fiică, dar
părinte și copil. Aici avem un pește, un semn al abundenței, dar care, vedeți, n-ar vrea să-și lase copilul pe drumuri sau știu oamenii aceștia că orice schimbare ar afecta cumva copilul și se gândesc cum să facă, deși nu vor să se dea bătuți. Aici este o inimă, dar vedeți ce modelare. Lucrurile nu sunt ușoare, este iubire, implică ciclicitate, ceva legat de toamnă, este o iubire karmică care poate exista, se poate manifesta, se poate împlini, pentru că am și 2 de cupe, da, delfinii, și am 2 chei identice, deci corespondența la nivel emoțional există. Dar de acolo până la a trăi în aceeași casă avem șoricelul. Sunt niște lucruri care trebuie reparate. Fie niște impedimente de natură financiară sau care implică responsabilitatea asupra copiilor aici, sau copiii au fost înainte o temă importantă între voi. Aici avem pomul cunoașterii care cere înțelepciune, dar pomul cunoașterii face mere, merele sunt tentația sau cunoașterea. Avem săgetătorul, da, acum în iunie se schimbă așa niște lucruri. V-am spus că Jupiter va face cu nodul nord, cu steaua, o conjuncție care va fi benefică pentru noi la nivel global, la nivel de relații, mai ales că prin vară retrogradează Venus, la nivel de relații, o ancoră care vorbește despre stabilitatea în relație și aici avem Pi, care poate fi o plăcintă, nu știu, poate rezonează cu cineva mesajul, sau Pi matematic, 3,14, magicianul, împărăteasa și împăratul, lumea în care trăim, dimensiunea 4/3, din eter trebuie să curățați, iar eterul este pentru noi corpul mental, pentru că prin gând manifestăm intenția, practic, și atunci trebuie să vedeți exact intenția voastră care este, pentru că în acest moment șoricelul acesta poate însemna că nu este claritate suficientă și că fie manifestați ce vă doriți, dar nu veți fi mulțumit de rezultat, fie trebuie să vă gândiți mai mult, să fiți mai înțelepți, Jupiter, mai înțelepți. Pești, iată, pești înseamnă iubirea universală. O libelulă crește. Steaua, ia uitați, se știe că puteți, 6 de bâte, vă face mai puternici toată această poveste, puternici. Aici este bagaj emoțional, v-am spus că s-au întâmplat niște lucruri care au dus aici, n-au apărut din senin discuțiile și aici este credința care spune Ankh, 2 de spade, pentru care simbolul acela egiptean de protecție a inimii sau a energiei, a chakrei inimii. Și atunci cineva își protejează inima în acest moment și curăță rănile. Sau poate ar trebui voi, înainte de a manifesta orice altceva, să vă curățați rănile, pentru că, da, yes, da, se pot dezlega lucrurile aici pentru voi, pot deveni stabile. Tu poți veni cu bagaj și poți rămâne. Săgetătorul are în opoziție Gemeni, poate cineva din Gemeni, poate cineva din Săgetător sau Scorpion, Taur, nu neapărat, avem toate zodiile pe masă. Energia feminină va fi bucuroasă, încă o stea și aici avem o mâță care își folosește intuiția, care se relaxează, da, dar care și atacă și fuge. Așa că 4 de spade este necesar, calmarea rațiunii, a minții. Vă mulțumesc tare mult, să fiți bine, să aveți o săptămână minunată și să fiți iubiți și sănătoși. Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!